Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Food Draft. Astăzi vom juca Food Draft, vom deschide pack-uri, dar normal că nu vom juca și meciurile. Haideți să-i dăm drumul. Luăm aici 4-4-3 holding. Dăm drum. Da, îl vom lua aici pe Mahrez. Da, îl vom lua și pe Eden Hazard. Aici vom lua Mahrez, dar ce face chimie cu Mahrez. Îl luăm și pe N'Golo Kanté. Vom încerca să mergem pe Premier League. Ndombele! Vrea să zică pleu. Și luăm aici Pogba. Oh, ne pică Zambrotta! Luis Alberto, wow! Ne pică, o să avem oameni tank. Vom lua aici pe Thiago Silva. Face chimie cu Alberto și pe Martinez. Și apoi să mergem la în poartă. Da, și în poartă îl vom lua pe un black. Hai să vedem ce ne pică. Aici ne pică Hart, cel mai bun pe vreme. Și wow, cât de slab ne pică. Pereira. Aici ne pică Wijnaldum. Da, dar din păcate nu are unde să joace Wijnaldum. Gustavo. Foarte slab de rezervele. Icardi. Nu vine adevăr. Nu știu cum se cheamă acest nume. O vom băga pe el chiar dacă nu face chemistry. Să vedem cum jucăm cu Pereira. Joacă și OSB. 89, nu. Trebuie să jucăm tot cu Silva și cu Martinez. Dacă ne mai pică un fundaș din Premier League, poate. O să joace și Aldevarel. Gundogan. Vasquez. Aici vine și Crai. Alba. Sper să vedem dacă merge Gundogan să joace left winger. Da, destul de slab. O lăsăm aici pe Gundogan. Și trebuie să ne pice ceva zi, da. Haideți să vedem că zi, da, merge left winger. Nu merge, dar vom juca acolo cu Zinedine Zidane. Hai să vedem cine vom alege. 97, 98 Valverde, 97 Faretti, Guardiola 97. Vom lua pe Valverde. Haideți să vedem și ce pack-uri vom primi. Un generator 3 pack, premium gold pack și premium gold pack. Destul de bine. Premium gold pack. Să deschidem prima, să vedem ce ne pică. Oleme Bernard. Să vedem ce avem pe aici. Da, dăm quick sell la tot. Să mai aici. Și am ceva ca. Pică Zoet. Da, iarăși dăm quick sell la tot. Să vedem
un Generation 3 Tech. Aici am bază mare. Se pare că nu ne pică nimic bun. Nimic. Dăm cu Excel iarăși la tot. Și da, cam atât pentru astăzi. Dacă veți și partea a doua, strângem acolo 2000 de like-uri. La revedere!